v-am prezentat unul dintre cele mai bune feluri de a conserva ciupercile acasă. Aici avem 3 tipuri de ciuperci pregătite în 2 feluri diferite. În oțet sau doar în saramură. Vă salut, prietenii mei curvați! Astăzi o să vă prezint cum să conservăm ciupercile la borcan, în sare și în oțet. O să vă arăt 2 variante în acest video și eu cum trăiesc în zonă de mare și nu găsesc ghebe, ce am făcut? Ia uitați, m-am dus ieri în magazin și am cules. Nu sunt ghebe, sunt ceva asemănător, dar le-am luat doar ca să pot să vă prezint aceste rețete. Aici avem pleurotus, iar aici avem ciuperci shiitake. Mă las și eticheta ca să nu mai spuneți că nu sunt shiitake sau sunt shiitake. Bun, haideți să vedeți cum le pregătesc eu. Urmăriți-mă pas cu pas, vă spun concentrația de saramură, oțet, dacă vreți să folosiți oțet sau dacă nu, sare și cum le sterilizăm. Începem. Prima dată îmi iau un cuțit, ciupercile mele sunt curățate și vedeți că la ghebe, voi cei care le culegeți din pădure o să aveți mai mult de muncă. La spălatul ghebelor o să aveți de muncă. Eu le-am curățat, să zicem că sunt ghebe, da? Voi curățați-le bine, spălați-le și acum vă dau un sfat pentru cei care veniți cu ciuperci din pădure cu ghebe. Eu prima dată, uitați, în apa fiartă, le iau și le pun la fiert în apă. Când a dat 2-3 clocote, iau prima apă și o arunc. Pun la fel apă fiartă. Aici avem 2 litri de apă fiartă. Și acum vă arăt cu lingura, că mi-a spus că n-aveți cântar, facem o saramură, o concentrare de 1%. La 2 litri punem o lingură, uitați așa. Această lingură în momentul acesta are 20 de grame. Deci la 2 litri 20 de grame de sare unjoasă. O amestecăm puțin și acum le punem la fiert. Eu vă explic ca și cum ar fi ghebe. Cât timp trebuie să lăsăm ghebele la fiert? Atenție, nu le lăsați 30-40 de minute să vă bate joc de ele. Maxim 15 minute. Între 10 și 15 minute eu le las aici la foc, pun primul borcan, după care continui cu pleurotus. Pe timp ce ghebele noastre fierb, eu iau pleurotusul nostru și o să facem pleurotus la borcan, să vedeți cum îl conservăm cât mai bine pleurotus. Și îl tăiem, cum v-am spus data trecută, așa perpendicular pe mai mici sau mai mari. După pofta inimii voastre, îi tăiați în bucățele. Vedeți? Care e mai mare, îl tai și facem bucățele cam așa. Lăsat ghebele noastre la fiert 12 minute și acum eu le strecor. Eu nu arunc. Acum vă spun de ce. Puteți să o puneți în borcane peste ghebe sau puteți să puneți apă fiartă, să faceți altă saramură. Aici, la alegerea voastră, prietenii mei curmați. Procedeți exact la fel. Am pus aici 4 litri de apă. Saramura, care le facem la 4 litri, 2 linguri. Vedeți? O concentrație de 1%. 2 linguri de sare. Aceste ciuperci, cum vă spun, saramura de 1% este perfectă. 10 grame de sare la litru de apă. Trec ultimele. Dacă sunt prea mari, vedeți, sunt un pic mai măricele, eu o să le tai așa în 2 sau dacă nu, în 4. Așa. Și să vedeți cât de bine o să le conservăm peste iarnă. A început să fiarbă, punem și aici o lingură de sare, am doar 2 litri de apă. Și acum începem să punem ciupercuțele noastre. Aici pleurotus. Înainte să uit, cum v-am spus, dacă veniți cu ciuperci sălbatice din pădure, îi adăugați o ceapă. Ceapa trebuie să o scoatem albă. Și acum îi pun ceas la 10 minute să fiarbă pleurotusul și aici avem shiitake bine spălați. Îi adăugăm, ole, Sebastiane, că era să te șarzi. Timpul care, prietenii mei gurmați, voi îmi dați un like, distribuiți rețetica cu prietenii voștri și dacă sunteți noi la Sebi acasă în YouTube, like, subscribe și urmăriți-mă în TikTok, Instagram, la Sebi acasă. Între timp ce fierbe pleurotul și shiitake, eu o să vă arăt ghebele, cum să le puneți la oțet. Dacă vreți să le puneți doar la sare, o să vedeți la sfârșit cum le trebuie să le puneți. Boabe de piper. Jumătate de linguriță, o să adaug câteva boabe de piper. 40-50 de mililitri de oțet de mere sau de struguri, puteți să folosiți la un borcan de 250 folosesc eu. Umplu borcanul cu ghebuțele noastre, așa. Nu le-am apăsat foarte mult, nu le apăsați cu lingura, deoarece ce se întâmplă? După aia să lipesc una de alta și când le scoateți așa bucăți. Le faceți tot cum am făcut la roșii, dacă ați văzut, așa cu o linguriță, cu coada la o linguriță, la un cuțit, așa le mișcați puțin, între ele să nu fie lipite. Dacă vreți să puneți usturoiul este foarte sănătos, un antibacterian perfect, doar că nu place, domne, la toată lumea usturoiul. Și dacă îl punem aici de plus că le schimbă gustul la aceste ciupercuțe, și mulți oameni nu o să-l mănânce. Și pentru aromă îi pun puțin un vârf de frunze de dafin, că este borcanul mai micuț așa. Voi aici puneți după gustul vostru. Și acum ce fac? Îi pun oțetul, torn oțetul peste ele, supa lor cu o concentrație de sare de 1%. Dacă nu vreți să puneți supa lor, hupa, Sebastiane, stai liniștită. Dacă nu, puteți faceți o saramură cu o concentrație de 1% și să umpleți borcanelul. Eu le pun în zeama lor. Așa. Ați văzut că nu intră prea mult. Borcanul plin, îl astupăm. Aici avem ghebele noastre
în oțet. Acest borcan nu mai are nevoie să fie sterilizat la Baie Maria, cum o să procedăm cu celelalte. Fiți atenți, rămâneți până la sfârșit să vedeți cum le punem doar la sare. Și vă spun de ce. Deoarece oțetul este un conservant foarte bun și sunt cazuri în care am văzut lumea că pune și un pic de zahăr. Zahărul este conservant, are rolul de conservant, nu pentru gust, ca să știți, eu nu i-am pus. Fiert aproximativ 12 minute și acum haideți să vedeți cum procedăm. În cazul în care vreți să le conservați, cum fac eu, în supa lor, eu ce fac? Le scot, așa frumos, și le pun aici. Stați să vedeți ceapa, vedeți? Ceapa a rămas albă, intactă. Ciupercile sunt bune. Și păstrăm supa. În cazul în care nu și vreți să faceți o saramură separată, la fel cu o concentrație de 1%, puteți să o faceți. Scoatem și shiitake. Uitați ce frumoase sunt. Să vedeți ce tocănițe putem face cu ele la iarnă și orice mâncare, orice rețetă cu ciuperci puteți face dacă le conservați așa. Își păstrează gustul foarte, foarte bine. Avem shiitake, avem pleurotus și acum aduc borcanele bine sterilizate. Prima dată îmi umplu 2 de shiitake. Am schimbat lingurița. Vedeți cum v-am spus? Nu le apăsați prea tare. Așa. Dintr-un kil de ciuperci mi-au ieșit 2 borcane. În cazul nostru. Procedez la fel și cu pleurotus. Umplu borcanele. Vedeți, așa fierbinți. Prima dată eu umplu shiitake. Și aici o să mă întrebați, nu mai pui înăuntru nici piper, nici usturoi, nimic. Vreau să păstrez gustul autentic de ciupercă peste iarnă. Și eu o să folosesc supa lor. Din supa lor, de-aia am zis prima dată, aruncați prima apă, ca să fiți sigur că o să scoateți o supă extraordinară. Le lăsăm puțin așa. Pleurotusul, eu folosesc supa lor. Deci, dacă nu, cum v-am spus, o saramură de 1%. La 2 litri de apă puneți o lingură de sare. Și puneți aici saramură caldă, fiartă, peste ele fierte, așa, vedeți? Eu pun supa lor. Și cu riscul de a mă repeta, vă mai spun încă o dată, astfel păstrăm gustul lor cât mai autentic. Le facem loc să intre bine zeama. Am umplut borcanele bine și acum ce facem? Le punem capacele. Nu punem nimic altceva, cel puțin eu pentru gustul meu nu pun altceva, păstrez gustul de ciupercă autentic. La aceste conserve ceva foarte important. Cantitatea de sare este unicul conservant care îl avem și este în proporție de 1%, foarte puțină și nu se menține. Ce facem? Le sterilizăm la fiert, așa cunoscutul Baie Maria. Haideți să vedeți! Și o să facem sterilizarea cum am făcut la roșiile la borcan. Ați văzut cât de natural le-am conservat atunci. Și acum îi pun o cârpă pe fund. V-am explicat de ce, ca să absoarbă un pic loviturile. Și or să le sterilizăm exact ca atunci. Vasul meu în cazul acesta oalea este foarte mică. Dacă puteți, să acopere borcanele. Interesant acest fel. Credeți-mă, nu lăsați nici borcanele desfăcute, nici apă până aici, nu știu de unde a venit moda asta. Eu vă spun că dacă le umpleți și le acoperiți, țin mult mai bine. Acum ce facem? Ținând cont că borcanele și ghebele sunt fierbinți, să nu puneți apă rece să le spargem. Punem apă fierbinte și le acoperim. Pe acestea le-am astupat. Pe cele mari nu pot să le astup pentru că oala mea este mai mică. Dacă aveți o oală mai mare, astupați-le. Eu nu vreau să ies acum în curte să le fac la tuci doar pentru 5 borcane. Da? Din momentul în care începe să fiarbă, lăsați-le aproximativ 20 de minute să fiarbă la foc mic să se sterilizeze. Și trecem la momentul cel mai așteptat, la iarnă. Pun aici o cârpă. Ce am făcut? După ce au fiert bine, le-am luat, le-am lăsat la o parte și le lăsați în apă aici până să răcesc. Și odată când s-au răcit, eu le scot așa cu apă și le pun aici pe o cârpă. Nu le ștergeți, lăsați-le să usuce, cum zicea mamaie, Dumnezeu ierte, lasă-le mămâiță să usuce cu apa asta pe ele așa. Hai, așa fac și eu, mămâiță. Și aici avem 3 tipuri de ciuperci pregătite în 2 feluri diferite. În oțet sau doar în saramură. Prietenii mei gurmanzi, acum puteți să le păstrați la loc răcoros, în cămară, în beci, unde aveți. Și fiți atenți ce vreau să vă mai spun înainte să termin video. Deși eu am pus zeama la ciuperci care se schimbă culoarea, se face gălbuie, ia uitați în borcan cum arată, vedeți? Jur că ai pus apă cu saramură, dar astfel, păstrând gustul, acea zeamă de la ciuperci, le păstrează în condiții mult mai bune. V-am prezentat unul dintre cele mai bune feluri de a conserva ciupercile acasă. Ați văzut, simplu, fără multe ingrediente. Voi acum adaptați la gustul vostru. Dacă vreți să puneți și un puțin usturoi aici, puteți să puneți ce vreți voi. Prietenii mei gurmanzi, cu astea spuse, nu uitați undeva să-l faceți iubiți și dacă ajung acasă la Sinaia pe munte, vă las un video cum culeg eu ghebele de la mine de acasă. Bye bye, ne vedem într-un video, urmăriți și zacusca de ciuperci. Ceau!